Da, bună ziua! Mulțumesc că ați venit la această declarație de presă. Încerc să fiu scurt. Motivul pentru care am convocat această declarație de presă este că am aflat tot din presă că ieri au fost reprezentanți de la Apa Vital la Primăria Pașcani. Din fotografiile prezentate am văzut că au fost aproximativ 20 de persoane. Pe mine, vă spun sincer, mă surprinde acțiunea celor de la Apa Vital, în primul și în primul rând pentru că cu o săptămână de zile înainte am avut subiectul Apa Vital în Consiliul Local și niciun reprezentant de la Apa Vital nu a dorit să fie prezent. Ieri au venit, din ce am văzut au discutat cu domnul primar, am văzut fotografii că au fost pe teren. Prima concluzie, după mine, este că nu au chemat pe nimeni de la Consiliul Local. Și știți dumneavoastră, Consiliul Local este decident. Din punctul meu de vedere, toate problemele care țin de Apa Vitală astăzi la Pașcani preocupă pe fiecare consilier local și cred că ar trebui măcar să fim informați. Nu am pretenția că toți consilierii locali pot fi prezenți, să zicem, la ora 10 la primărie, dar măcar o scurtă informare prin secretariatul Consiliului Local cred că era normal să se fi făcut și probabil unii dintre noi, consilierii locali, care am avut timp sau posibilitatea să fim prezenți, cred că eram prezenți. A doua observație referitoare la întâlnirea de ieri dintre domnul primar Dumitru Pantazi și cei de la Apa Vital este faptul că cei de la Apa Vital au venit foarte bine pregătiți. Am văzut că portau echipamente de protecție, am văzut că aveau cască de protecție, am văzut fotografii din sala 18 de la primărie în care cei de la Apa Vital aveau casca de protecție pusă pe masă. Din punctul meu de vedere, și nu vreau să fiu ironic, dar vreau să dau o replică pentru că mi se spune că sunt eu politicianist. Ei, cred că acțiunea de ieri a fost strict politicianistă, cred că este o acțiune de manipulare a pășcănenilor. Pășcănenii așteaptă rezultate și nu așteaptă neapărat acțiuni de imagine. Probabil cei de la Apa Vital au venit la sugestia, la chemarea domnului primar să-l mai salveze cumva și să-l ajute în următoarea campanie electorală care va începe. Atât am vrut să vă spun și dacă aveți dumneavoastră întrebări. De ce anume trebuia să fie informat Consiliul Local de venirea celor de la Apa Vital și de ce nu era de ajuns ca primar într-o viitoare ședință Consiliul Local să informeze sau să facă un raport cu privire la ce s-a discutat pe teren sau ce s-a urmărit? De fiecare dată am cerut rapoarte în legătură cu întâlnirile pe care le are domnul primar cu cei de la Apa Vital. Domnul primar este liber să se întâlnească de fiecare dată când crede că este nevoie cu cei de la Apa Vital în interesul pășcănenilor. Ceea ce mă așteptam eu este să ne informeze și pe noi, pentru că subiectul este cald la Pașcani. Sunt atâtea probleme în continuare cu cei de la Apa Vital și, bineînțeles, mai devreme sau mai târziu, cum spuneți și dumneavoastră, domnul primar o să vină să ceară probabil un vot în legătură cu vreun subiect la Apa Vital. Și cred că, cum să vă spun eu, dacă era o intenție de a lămuri lucrurile, o dorință de transparență, măcar o scurtă informare puteau să o facă către consilieri. Dacă cei de la Apa Vital nu doresc să vină în ședința de Consiliul Local sau, știu eu, să se întâlnească cu consilieri, de ce nu merg consilierii la ei să încerce să facă un dialog sau să... Știți și dumneavoastră că am mai avut astfel de tentative. Cei de la Apa Vital au fost invitați și în primă fază au răspuns în 2015 la invitațiile făcute de acea comisie de analiză. Spre sfârșitul anului 2015-2016, orice comunicare, cel puțin între mine sau, să zicem, consilierii locali și Apa Vital, nu a mai fost. Cei de la Apa Vital nu au crezut că este cazul să vină la o discuție cu noi. Din punctul meu de vedere, decidentul este în continuare Consiliul Local. Cei care hotărâsc regulile din orașul Pașcani ar trebui să fie Consiliul Local. Deci eu cred că, cu modestie, Apa Vital ar trebui să vină să ne consulte când este ceva de făcut sau de hotărât în orașul Pașcani.